Convoaie militare NATO sosesc în Ucraina. Vești bune de pe frontul de est, sute de vehicule de luptă livrate de NATO au intrat în Ucraina. Deși rușii sunt în poziția de a lua Bahmutul, armatei ucrainene ordonându-i să se retragă ordonat din orașul complet distrus, pentru a nu cădea prizonieri cu sutele, precum la Mariupol, astăzi avem vești bune de pe frontul din Ucraina, unde au sosit de curând sute de vehicule blindate de tip Bradley, Stryker sau chiar blindatele germane Marder și tancurile Leopard. Aici avem imagini cu blindatele americane Bradley care au fost încărcate pe cargobot și trimise spre Ucraina. Peste 60 de blindate Bradley au fost încărcate pe cargobotul Ark Integrity, care transportă echipament militar spre Europa și au părăsit portul North Charleston din Carolina de Sud pentru a fi duse în Ucraina și folosite împotriva rușilor. Pe rețelele de socializare au apărut imagini cu primele blindate americane Bradley care au fost trimise până acum Ucrainei, însă acestea ar fi fost încărcate pentru transport pe 25 ianuarie, abia acum fiind publicate de Comandamentul de Transport al Statelor Unite ale Americii. Vehiculele de luptă Bradley, transmise de Statele Unite, fac parte dintr-un pachet de asistență de 2,85 de miliarde de dolari. Bradley este descris ca un ucigaș de tank. Prezentat ca un ucigaș de tancuri de către purtătorul de cuvânt al Pentagonului, generalul Patrick Ryder, vehiculul Bradley are două rachete antitank TOW, un automat Bushmaster de 25 de mm, mitralieră coaxială de 7,62 de mm, toate eficiente la distanțe mari. Generalul Mark Hartling, fost comandant al trupelor americane din Europa, care a fost comandant de Bradley în Desert Storm, a spus că acesta este un vehicul grozav. Am atacat eficient tancurile irakiene, blindatele BMP și alte ținte. Deși este un vehicul cu șenile, nu are multe probleme complicate legate de motor și curelă, am spus acesta. Consumul de benzină fiind foarte bun, viteza maximă de aproximativ 65 de km pe oră pe teren accidentat, mentenanță minimă, protecție și putere de foc solide. Variantele de infanterie au mult spațiu în spate pentru soldați, am mai spus acesta. O înregistrare video distribuită de soldații ucraineni pe rețelele de socializare de la jumătatea lunii ianuarie arată că aceștia au început antrenamentele cu noile vehicule de luptă Bradley transmise Ucrainei. Transportul a fost aranjat de către US Transportation Command, adică US Transcom, una dintre cele 11 departamente ale apărării Statelor Unite ale Americii, care asigură transportul tehnicii militare și a vehiculelor de luptă. Potrivit Associated Press, SUA a furnizat forțelor ucrainene peste 2000 de vehicule de luptă de la începutul conflictului, inclusiv vehicule Humvee și vehicule protejate împotriva minelor. Nava a părăsit Carolina de Sud către portul Dundalk din Baltimore, Maryland, pe 27 ianuarie 2023. Prima sa escală europeană a fost Southampton, în Regatul Unit, urmată de Anvers, în Belgia, înainte de a ajunge în Germania. După ce a petrecut 4 zile în portul german, timp în care Bradley-urile au fost descărcate, Ark Integrity a pornit spre Klaipėda, Lituania, unde a ajuns vinerea trecută. Între timp, mai multe sute de vehicule de luptă blindate au ajuns pe teritoriul Ucrainei sau sunt la granița cu Ucraina pentru a pregăti contraofensiva de eliberare a tuturor teritoriilor din Crimea și Donbass. De aici avem și imaginile proaspete cu ucigașii de tancuri care vor participa la efortul lumii libere de eliberare al Ucrainei de sub cizma bolșevică. În mediul online circulă imagini cu convoaie și vehicule blindate care continuă să sosească sau sunt în drum spre Ucraina. Acestea vin din Statele Unite ale Americii și Germania, fiind tranzitate prin țările Baltice, Polonia sau Slovacia. Au fost mai multe convoaie de vehicule de luptă blindate care au tranzitat aceste țări în ultima lună. Este un ajutor masiv oferit Ucrainei de către mai multe țări NATO pentru efortul de apărare al Ucrainei și al întregii Europe. Cu siguranță aceste noi ajutoare militare vor întări armata eroică a Ucrainei. Slava Ucrainei!
Mulțumesc că ai urmărit acest videoclip. Pentru mai multe informații de acest tip, abonează-te la Animatura.